ziua! Bine ați venit în crescătoria familiei Ghiță, din filiala București, Columba. Sunt membru columbofil din anul 2012 și activez la Clubul Voluntari din anul 2016. Dețin funcția de tehnic al clubului. În anul 2011 am achiziționat de la domnul Petre Petre porumbei pentru categoria fond. Ulterior, concurându-i, au început să apară rezultatele. Prima mea prezență în expoziție a fost în anul 2014, având 3 porumbei în acea expoziție județeană, la categoria fond tineret și as fond tineret. Ulterior, rezultatele au fost din ce în ce mai bune. Am achiziționat alți porumbei, dar la diversi crescători. De preferat au fost porumbei de o zi, de la 100 la 700 de kilometri. Din anul 2016 am fost în top 10 județean la categoriile de o zi, până în prezent. Iar în anul 2018 am abordat și categoria maraton, aducându-mi câțiva porumbei. Ulterior au început să apară și rezultatele. În anul 2020 am fost locul 19 județean maraton tineret. În 2021 am fost locul 21 județean maraton tineret. Iar în anul 2023 am obținut locul 1 județean maraton maturi, locul 9 as maraton maturi, locul 4 provincial maraton maturi, locul 15 național maraton maturi, cu mascurul 56-60-28 de 2021. Prefer metoda văduviei, deoarece porumbeii se antrenează mai bine, se motivează mai bine și pot să-i țin mereu în formă, arătându-le, făcându-le sau arătându-le femeile sau miștrucuri. Îi hrănesc cu mâncare de la Bayers, Varo Bayers și rare ori versele laga, în funcție și de temperatura de afară. Prefer mâncarea ușoară, ca tot timpul porumbeii să poate să antreneze bine. Produse folosesc de la diferite firme, n-am o firmă anume să fie preferată. Pe simplu fapt că le dau un electrolit, o vitamină și un energizant. Antrenamentele sunt foarte importante, deoarece în funcție de cât se antrenează porumbelul, îți dai seama și de forma lor. Eu de obicei antrenez porumbei 45 de minute, o oră dimineața. De obicei, la jumatea săptămânii, îi antrenez și după amiaza două zile și în cursul săptămânii îi duc de 2-3 ori cu mașina, undeva la 40-70 de kilometri aerieni, în funcție de etapă. Săptămâna unui concurs important, pregătesc porumbeii mai intens, îi antrenez mai intens la început de săptămână, iar în ultimele 2-3 zile mă ocup pentru încărcarea lor. O mâncare mai grasă, le fac baie o zi înainte de îmbarcare, mă ocup foarte mult de porumbei pe care îi simt în formă, deoarece încerc să îi motivez cât mai bine ca să aibă o atracție pentru cuib. Prefer porumbei medii, musculoși și să aibă brațele puternice, deoarece fizicul contează foarte mult, indiferent de categorie. Prefer porumbei ambițioși, care ascultă și se motivează foarte bine. Scot în jur de 100 de pui anual, îi zbor cu asociația toate concursurile. La final opresc doar porumbeii care au făcut mici rezultate și ceilalți dau la prieteni, elimin. Anual scot în jur de 100
100 de pui, îi joc normal, nu am o metodă, îi selectez după o lună jumate, îi iau la mână, tot ce nu se încadrează se elimină. Porumbei sunt hrăniți doar cu mâncare ușoară, ei zbor în asociație, nu prefer antrenamentele individuale, să spunem așa, doar cu concurs. La final, ce este bun rămâne, ce nu, îi dăm mai departe. Am în jur de 20 de perechi la matcă. De obicei aduc porumbei din campioni județeni, provincial, național, pe categoriile care mă interesează. La porumbeii pe care îi concurez, introduc la matcă după ce fac 2-3 rezultate notabile pe județ. Am răbdare cu porumbeii de matcă în jur de 2-3 ani, deoarece le schimbă, le dau diferite femele sau diferiți masculi. Ulterior, dacă nu au reprodus niciun porumbel de top 3 pe club, îl elimin. Nu folosesc consanguinizarea, merg numai pe porumbei bun cu bun, deoarece nu am încercat pe consanguinizare, dar nu n-au dat rezultat. Așa, prin încrucișări bun cu bun, de exemplu, un asfond cu un asfond îți dă de o normă. Dar din porumbei de norme nu îți dă asfond, porumbei mai buni. Așa prefer să fac bun cu bun și să-mi dea un bunicel decât consanguinizări. O volieră bună, în opinia mea, trebuie să fie foarte bine irisită, soarele să intre în ea undeva în jur de 6-7 ore zilnic și să se simtă păsările cât mai comod în ea. Vă prezint porumbelul cu seria 240059 din anul 2022. În anul 2023 a obținut locul 3 viteză tineret județean. Porumbelul se trage din pe partea de mamă, este Leo Hermas, Peter Vesta și Jan Hoymans, iar tatăl este Vadnic. Porumbelul este mediu, foarte musculos, ambițios, se motivează foarte bine, brațe puternice, aripă bună. Este în stadiul de năpărlire, mai are ultimele două pene să le năpărlească și speră să facă rezultate notabile mai departe. Vă prezint porumbelul cu seria 56-60-28 de 2021. În anul 2023 a obținut locul 1 Maraton Maturi Județean, locul 9 AS Maraton Maturi Județean, locul 4 provincial, provincia Muntenia, și locul 15 maraton matur național. Porumbelul se trage pe partea de mamă, este Bateburg, iar pe partea de tată este Giostone cu Van Hutel. Porumbelul este mediu, musculos, musculatura la fel, foarte bine echilibrat, aripi ok, termici,